dacă râzi, îți iei o palmă de la celălalt. Cu fratele meleu. Ia zi, brodere, ceva, prezintă-te aici, apropo, are 5 ani, ia zi ceva. Da, ok. Ia să nu știu tuturor și bine m-am la un nou episod alături de fratele meu. Da, știți că își face el foarte bine intro-ul de fiecare dată. Bă, vino mai încoace că nu te vezi, uite așa. Dacă mai vreți videouri cu el, hai să facem la acest videoclip cât mai multe like-uri. Și fără alte discuții, hai să trecem la videoclip. Ciao bella, ciao bella, ciao. Ok, deci vedeți acolo în stânga este counterul cu de câte ori am râs eu, iar în dreapta este counterul cu fratele meu. Hai să-i dăm drumul la videoclip și să sperăm că nu voi râde, că nu vreau să-mi iau iar palme. Mamă, bă, o luat-o de nas, ești nebun. Ok, deci practic putem să zâmbim, nu avem voie să râdem. Se joacă fotbal ăsta, bă, ești nebun. Bă, ce-a fost asta, bă? Ok, hai, dă-i. Ok, hai. Și ai râs și tu, da? Deci hai să-ți dau și eu. Bam, ok, hai. Începem ușor, că după aia dăm mai bam, hai că-i dăm așa dacă e. Și-o prins capul, na. Sau nu și l-o prins, cred că stă și se gândește la existența ei și de ce s-a născut mâță. Când putea să se nască altceva. Am înțeles. S-a dus omul. Mamă, bă, ce palmă eu, da, l-ai văzut? Uite așa, bam. Foaia ta! Deci acolo efectiv ardea o mașină în spate și oamenii vorbeau așa foarte chill, nicio problemă. Da, vă rog să-mi dați un burger cu ce să fie, domnule? Un burger cu brânză, vă rog. Cu brânză să fie, ok, s-a rezolvat. Hei, înainte de a continua, te-aș ruga să te abonezi la canalul meu. Dacă nu vrei să vină tipul ăsta la noapte și să te ia la palme, crede-mă, mai bine nu riști, tu în experiență. Abonează-te, nu risca. Și dacă te-ai abonat, scrie în comentarii, am făcut-o, iar eu îți voi da inimioară. Nu risca. Hai de capul meu, nu bine, hai. Ce măță, bă. Ce măță, bă, ia să vină mai încoace în cadru. Ce calculatoare sale, bă, ești nebun și-au pus monitorul pe unitate. Ăsta, da. Mamă, bă, ce faină e chestia asta. Bă, asta e deșteaptă. Ia. Sunetul din Among Us, bă, băieți. Părea suspect. What? Mamă, l-ai văzut ce skiller? Ia să o vezi. Mamă, săraca. Oh, săraca. Trebuia să arate, frate, trebuia să arate. Ia, ce fac ăștia, bă, aici? Ia, bă. S-a tuns omul. Bă, dar îmi vreau și eu să mă tun. Ok, hai, dă-mi una că am râs din nou. Dă-i mai tare, că... Se urcă omul să călărească. Ia uite-l și pe ăla, frate, ce mai... Mamă, bă, ce-o luat, o derapat direct, o mamă. Cu scârți zeroți s-a dus omul. Mamă, așa se face, frate, un hamburger. Vrei și tu, bă? E bun, nu? Ok, parcurați un boc, frate. Așa au făcut frigiderul ăla. Titanic, uite așa s-a dus și Titanic spre iceberg, fără mișto. Ia că sare balena în apă, bă. Ia, să vezi. Bă, nici eu nu știu să sar în apă. De fapt trebuie și eu să-ți dau după aia, că ai râs și tu. Hai, dă-mi una. Ok, hai. Mamă, bă, ce joacă. Băi, las-o. Bă, măța aia știe să joace mai bine ca tine. De fapt și ca mine știe să joace. Nu mai știu cum se cheamă. Flappy Bird sau cum? Cam așa se cheamă. O dați și de aici, frate, bă, să-mi bag ce... Mamă, bă, dar asta nu-i de râs, bă. Mamă, dar ce și-o luată, frate. Iată-l pe cheluțul, ce mai zboară pe Minecraft. Hai că zboară dacă e. Fix așa era și camera aia din vlogul ăla cu Dorian Popa când l-a dus pe cheluțul la mare, fără mișto, frate. Mi-amintește de chestia asta. Ia, înnoată cheluțul! Îmi place că eu spun din nou același meme care este mort de o lună, dar n-am fine. Bă, cum o să... Ok, a fost editată chestia aia. Chiar mă întrebam, frate, cum o să edit omul așa de bine. Fac, bă, am râs, dă-mi. Și tu ai râs? Bine, dar și eu am râs, hai, dă-mi tu primul. Bă, dar tu poți să-mi dai mai tare, mai dă-mi una mai tare. În acel moment când realizezi că ai făcut o greșeală. Dau cu mătura.
Săracul. Friends laughing, da, am înțeles. Dă omul cu bostanul de pământ, friends laughing. Aoleu. Online. Oh, skiller! Eu ți se apală copii. Bă, ai râs cumva? It was at this moment he knew. He fucked up. Bine, dar și eu am râs. Hai, dă-mi. Florid's lava. Bă, ești nebun, dar câtă inundație e acolo, frate. Are you okay? What happened? Mamă. Ia. Bă, ai râs? You okay? Nu, bine, hai că te iert data asta că nu a fost un râs. Ia uite, bă, de asta acum am și eu, Robert. Ia, uite așa fac și eu. Păi, dar ești nebun pentru kill-urile lui? Face vreo câteva. Ia, 4. Bă, eu n-am pățit așa. Bă, mamă, ești nebun, ce... Mamă, ce schemă i-a dat omul. Dar știu și eu să fac de-astea. Bă, i-a dat fatală, bă, ești nebun. Ia, uite. Că el o zis că sare, că nu știu ce, șmecherii, un alta, ăsta numai cât i-a dat bam și gata, s-o ai văzut? E dat sos. Da. Am să-i o bage și o leacă în... Da, nu contează. Să ai soldați ăștia, cred că cam din asta ai compus armata României. E cu adună. Da, hai. Stai de jos. Nu încă. Friend laughing din nou, bă. Kaki. Bă. Nebunie. Did you get that? Ea voia, bă, să se vadă pe cameră cum o căzut ca proasta. What? Bă, fix așa sari și tu pe topogan. Hai, dăm. Bă, sincer, nu știu care o râs mai mult, deși cred că eu am râs. Da, știu, tu n-ai râs, că știi că și tu tot așa te dai pe topogan, nu? Mamă, bă, ia că-i dă. Ține-mă că-i dau. Hai, bă, că am râs și eu și tu, hai. Bă, nu-i dau tare că... Dacă ei dau după video. Hai că da. Tam bine, oameni buni, de ce s-au fost de clipul de astăzi. Sper v-a plăcut alături de fratele meu. Kaki. Da, Cacti. Dacă mai vreți videouri cu el, hai să facem la acest videoclip cât mai multe like-uri, 3000 de like-uri dacă mai facem videouri cu el. Intrați pe videoclipul care este acum pe ecran și fără alte discuții, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!